Tot ceea ce are nevoie organismul găsim în specla roșie. Consumată în oțet, proaspătă sau coaptă, este un supraaliment nutritiv cu multe beneficii pentru sănătate. Vitaminele A, C, complexul B, sulful, sodiul, calciul, fierul, iodul, potasiul și antioxidanții din sfeclă roșie ajută la tratarea mai multor afecțiuni. Sfecla roșie este un complex de vitamine și minerale, cum rar mai găsim, și în plus vindecă tumori, afecțiuni ale ficatului, afecțiuni cardiovasculare digestive, întărește imunitatea și este un puternic antiinflamator, detoxifiant și energizant. Sfecla roșie este unul dintre alimentele cele mai complexe, demonstrându-se științific că luptă împotriva cancerului și altor afecțiuni. Sfecla roșie se poate consuma sub diverse forme, fie o putem stoarce și bea sucul, fie o consumăm crudă sub formă de salată sau fiartă, fie în supă sau în piureuri, fie la cuptor. O mulțime de preparate culinare pot căpăta culoare, savoare și un plus de vitamine pentru simpla adăugare a sfeclei roșii. Sucul de sfeclă roșie, pe lângă beneficiile aduse organismului, este și un aliat redutabil în boli grave, precum cancerul, precum și în ameliorarea efectelor chimioterapiei și radioterapiei. Ei spun specialiștii. Diabetul este unul dintre alimentele care stabilizează glicemia pacienților cu diabet de tip 1 și 2, are efecte diuretice și previne complicațiile cardiovasculare ale diabetului. Hepatita cronică, sucul de sfeclă roșie protejează celulele hepatice, ajută regenerarea acestora și le stimulează să funcționeze normal. Sfecla roșie previne evoluția hepatitelor cronice spre ciroză sau spre cancerul hepatic. Cancerul. Sfecla roșie conține enzime și substanțe cu proprietăți antitumorale, ceea ce înseamnă că sucul și salata sunt cele mai bune pentru tratarea și prevenirea tumorilor canceroase. Consumată în mod regulat, previne și tratează leucemia, cancerul pulmonar, de colon, cel rectal și cel gastric, datorită faptului că aceasta este bogată în substanțe antioxidante. Gastrita hiperacidă, aceasta poate fi prevenită, iar durerile pot fi calmate prin ingerarea unui suc preparat din 100 de ml de suc de sfeclă roșie, combinat cu 100 de ml de suc de cartof crud și 500 de ml de suc de morcov. Leucemia. Pentru tratarea acestei boli grave se recomandă o cură de sfeclă roșie, adică 400 de ml de suc de sfeclă, țelină și morcov zilnic pe o perioadă de 60 de zile, urmată de 15 zile de pauză, după care poate fi reluată. Această terapie poate fi urmată și în paralel cu un tratament medicamentos sau naturist. Anemia. Sfecla roșie conține fier, magneziu și vitamina B6, putând combate anemia, stimulând procesul de formare a globulelor roșii. Se recomandă o cură timp de o lună de zile, câte 150 de grame de sfeclă roșie crudă, odată la 2-3 zile. Relatează sărbători alături de tine.ro.